Sunt avocata Andreea Manolica, avocat specializat în imigrări. Voi vorbi în continuare despre procedura de obținere a vizelor de muncă pentru străini. Pentru această procedură este nevoie de un efort conjugat al angajatorului și al angajatului, deoarece dosarul care se depune la Inspectoratul General pentru Imigrări conține documente de la ambele părți, astfel încât străinul trebuie să pună la dispoziție copie de pe pașaport, CV și poze, copie de pe dovada studiilor și certificatul de cazier judiciar în original, deoarece în opisul de la Inspectoratul General pentru Imigrări este precizată traducerea legalizată și nu se poate face traducere legalizată decât dacă există documentul original în România. Compania trebuie să prezinte de asemenea Inspectoratului General pentru Imigrări o serie de documente, din care cel mai important este certificatul de atestare fiscală. Aici trebuie mare atenție pentru că din practică am avut probleme cu diverse companii care au început angajarea unor cetățeni străini, dar nu au putut să finalizeze procesul datorită faptului că în certificatul fiscal apăreau datorii neplătite. Și aceasta este o condiție obligatorie, deci nu se poate trece de această condiție, chiar dacă este vorba de o sumă foarte mică, 10 lei, 100 de lei. Legea spune că firma nu poate să angajeze cetățeni străini dacă are datorii neplătite la stat. Deci, neprecizându-se cuantumul, practic, orice sumă este trecută ca și datorie în certificatul fiscal împiedică depunerea dosarului pentru obținerea vizului de muncă. Un alt document care mai este necesar pentru obținerea vizului de muncă din partea companiei este certificatul constatator de la Registrul Comerțului. Aici se poate verifica, în primul rând, dacă sediul firmei este valabil, pentru că, iarăși, din practică am constatat că foarte multe firme vin să depună pentru avize de muncă, dar de multe ori au sediul principal al firmei expirat și nu se poate depune dosarul în aceste condiții. De asemenea, trebuie ca activitățile în baza cărora se solicită venirea în România a străinului să fie autorizate. Compania trebuie să desfășoare deja activitatea pentru care străinul vine în România. Așadar, aceste activități trebuie să fie autorizate, avizate, fie la punctul de lucru, fie la sediul firmei, fie la terți. Cred că un ultim document ar fi cazierul judiciar al firmei, care se obține foarte simplu în aceea zi. Și cam acesta ar fi setul de documente. Bineînțeles, se adaugă o copie de pe certificatul de înregistrare al firmei, organigramă, fișa postului, oferta fermă de angajare, un proces verbal de selecție și anunțul în ziar. Dar acestea sunt lucruri care se redactează și se fac foarte repede din momentul în care avem restul de documente. După depunerea dosarului la Inspectoratul General pentru Imigrări, avizul este de regulă emis în 30 de zile. Inspectoratul are dreptul să prelungească acest termen dacă sunt necesare verificări suplimentare. Este foarte important ca la sediul firmei sau acolo unde a fost declarat în cerere că străinul va lucra să fie totul real și activitatea să existe, pentru că de foarte multe ori Inspectoratul General pentru Imigrări vine în control, deci mare atenție la acest aspect. Apoi, să spunem că, luând în calcul toate aceste aspecte, în maxim 45 de zile avizul ar trebui să fie aprobat. În momentul în care este aprobat, angajatorul are obligația de a plăti o taxă de 100 de euro, echivalent în lei, la curs BNR, la trezoreria de sector a sediului și trebuie să se prezinte la imigrări cu chitanța aceasta de plată în original. Și atunci avizul este ridicat și procedura de obținere a avizului de muncă este încheiată.
Ce se face după obținerea avizului? După obținerea avizului, acesta trebuie trimis străinului în țara de origine, cu precizarea că nu trebuie întârziată depunerea la Consulatul României din țara de origine a cererii de viză. Pentru că în baza acestui aviz de muncă, străinul trebuie să obțină o viză de muncă pentru a veni în România și a face permisul de ședere în scop de muncă. Am precizat aceste 3 etape la un video anterior, așa că dacă ai nevoie de mai multe detalii, poți merge la acel video și asculta exact care sunt cei 3 pași pentru obținerea unui permis de ședere în scop de muncă în România. Cam atât. Așadar, în maxim 60 de zile după obținerea avizului, străinul trebuie să aibă viza de muncă aplicată în pașaport și în baza ei va veni în România și se va trece la pasul următor, obținerea permisului de ședere în România, și despre acest subiect voi vorbi într-un video care va fi postat ulterior. Sunt Andreea Manolică și dacă consider că aceste informații sunt utile, abonează-te la acest canal sau dacă ai nevoie de mai multe informații, vizitează site-ul imigrări.ro.